Saluto a tutti i nomi di Falcone Tutti i tuning pass. Se intancă acum. Di 4 stile ci saranno qui. Il camion è ora. Il camion è l'occasione. Uno c'è uno. C'è il camion. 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 Iu'n obicuri noi. Catru fine de TREV. În track racing. Suntem prânem aici. Secunde ales. 1 v 4. Intre 12,12,19. Sperand sa avem vreme ca astuz. Cei care sii organizatori. Ceau dat si tol principali. Noi sunt parte in lumea asta ca si-asas ceva. Hai vii iar noi un joc inainte. Sì! Grazie a tutti! Ia un giugno! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!